Bine te-am găsit și o îmbrățișare mare, mare, mare în această zi de sărbătoare, pentru că da, azi e sărbătoare. 7 zile, începând de azi, în peste 175 de țări se va sărbători alăptarea. Firesc, frumos, natural, sănătos și totuși adesea cu un început chinuitor până la renunțare. Așadar, astăzi este despre tine, mamă, cea care nu ai alăptat. Exact. Probabil că atunci când se sărbătorește alăptarea, te gândești că nu faci parte din această mișcare, că doar tu nu. Păi, hai să vedem. Există o săptămână care să sărbătorească și persoanele care nu alăptează? Da. Există săptămâna mondială a alăptării. Ai auzit bine. Această săptămână nu este doar pentru mamele care alăptează, pentru cele care au reușit, ci este pentru fiecare mamă care și-a dorit să alăpteze, însă poate nu a reușit din diverse motive. Da. Este pentru tine, cea care ai alăptat o lună, o săptămână cu greu sau poate o singură zi și n-ai mai putut. Știu că săptămâna aceasta este incredibil de dureroasă dacă te afli printre cele care s-au luptat și într-un final au renunțat. Tu știi singură motivul tău. Este posibil ca dând scroll pe Facebook azi sau toată săptămâna și văzând postări despre săptămâna asta mondială a lăptării, să se redeschidă răni vechi și să simți sare acolo. Ai mai vrea o încercare sau poate că ți-a lăsat un gust amar și niciodată nu mai vrei să auzi despre asta. Și parcă totuși iar te întreb, dar dacă, cum ar fi fost dacă, oare unde-i plăcerea, cum este? În această săptămână, postpartum.ro sărbătorește alăptarea și cu tine. Și asta înseamnă că nu voi trece cu vederea ceea ce ai simțit, îndreptând atenția doar către cele care au reușit. Nu o să-ți spun nici să treci peste asta, lasă că o să fie bine. Și nu o să-ți spun nici că sentimentele tale nu mai contează, că oricum a trecut. O să spun că tu contezi. O să spun că ceea ce simți tu contează. Nu numai că te cred, te știu și te simt, pentru că am fost și eu pe acolo. Am trecut pe acolo. Vreau să spun doar că e important cum te simți, pentru că tu ești sursă de viață. Alăptezi sau nu alăptezi, tot sursă de viață rămâi. Ba chiar cred că tu, cea care nu, ești motiv de sărbătoare. Acele sentimente de durere, neputința ta, vinovăția și pierderea pe care le-ai simțit sunt de fapt actorii principali care fac ca noi azi să celebrăm o săptămână mondială a lăptării. Fac acest filmuleț pentru că mi se pare crud faptul că în general se strigă în gura mare despre beneficiile alăptării, însă prea puțin sprijin avem, concret și adecvat, pentru a și reuși acest lucru. Potrivit unor studii, 80% dintre mamele care opresc alăptarea în primele 2 luni spun că și-ar fi dorit să continue și consideră că ar fi reușit cu un sprijin mai bun. Nu este deloc un secret faptul că sute de mii de mame sunt lăsate baltă la propriu imediat după naștere. Câteva instrucțiuni la externare, pe repede înainte, așa, fără prea multe explicații, că doar ai instinct matern, ai să știi tu ce să faci și nu trebuie să înveți mare lucru. Și apoi ajungi acasă. În familie, se așteaptă o recuperare fulminantă, că doar au mai născut femeile, mamele noastre, cum au făcut. Cât despre alăptare, este ceva natural, vine de la sine, ce e așa o filozofie. Și asta cu consilierii în alăptare, dula, ce modă mai e și asta, ce fițe sunt, îți iau doar banii. Nu-i dai decât atâta chin, nu-i mai dai, mai bine dai lapte praf și terminăm cu chestia asta. Dar tu cum te simți? Mama cum se simte? Îndurerată că nu poate să-i ofere mult așteptatului pui acel minunat lichid magic. Greșită că cineva a pomenit forma mameloanelor ei ca fiind nepotrivite. Sau neîndemânatică că uite cum ții bebelușul greșit la sân. Și apoi neînțeleasă, neputincioasă și într-un final, știi, nu? Vinovată că nu poate mai mult. Iată de ce sinuciderea este principala cauză de deces la femei în primele 12 luni după naștere. Descoper în munca mea de zi cu zi că, consecința cea mai dăunătoare a lipsei de consiliere în alăptare în maternități a unui consultant acreditat, da? Este faptul că mamele nu au sprijin de care
emoțional, dincolo de informații, emoțional, atunci când se întâmpină problemele de început. De multe ori, aceste mame sunt foarte singure când ajung acasă. Pentru aceste mame, de multe ori, nu este nimeni acolo care să le dea o îmbrățișare fără multe cuvinte sau sfaturi, un pahar de apă, o gustare sau chiar o prăjiturică, că este voie. O privire blândă care să spună, îmi imaginez că ți-e greu, te cred, îmi pare rău. Nu este nimeni care să ofere cuvinte puține, cu alte cuvinte, și ascultare multă, pentru a le liniști, pentru a le încuraja, pentru a le aminti că nu trebuie să se simtă vinovate și că totul se învață cu timpul și cu foarte multă răbdare. Nu este nimeni să le spună că se pot privi în oglindă cu acceptare, știind că fac tot ce pot mai bine în acele circumstanțe. Nu este nimeni să le spună că abia s-au născut ca mame, că sunt noi nouțe, că nu au mai fost niciodată pe acolo și că da, este greu. Să spunem asta, să admită asta de față cu ea și să-i valideze povara nesiguranței pe care o simte. Nu este nimeni să le spună să nu se judece prea aspru, să-și dea timp să se acomodeze cu noua viață, să plângă, chiar este ok să plângă. Nu mai plânge. Ce tot plânge atât? Și gata. În general, acasă, în familie, se așteaptă. Se așteaptă să treacă pur și simplu perioada, să treacă peste asta așa, oricum. Doar să se termine odată cu toată văicăreala asta. Așadar, tocmai de aceea, această săptămână este importantă pentru fiecare mamă care și-a dorit vreodată să-și alăpteze copilul timp de o oră, o săptămână, o lună, un an sau cât a vrut ea. Toate merită ajutor și sprijin pentru a reuși, pentru că toate vor. Iar mamele care nu reușesc, din orice motiv, au dreptul la sprijin emoțional pentru a se vindeca de asta. Așa că, dragă mamă, tu care nu, poate săptămâna asta doare. Îmi doresc să știi că scopul acestei săptămâni, motivul pentru care batem tobe și povestim cu atâta ardoare despre alăptare, este pentru că fiecare mamă trebuie să primească sprijinul informațional, dar și emoțional și fizic pe care îl merită. Pentru că nicio altă mamă nu trebuie să treacă prin aceste dureri. Care sunt acelea? Vinovăția că nu a putut. Durerea că nu e mamă bună pentru că nu a alăptat. Că așa ne etichetăm noi. Săptămâna asta este și pentru tine, indiferent dacă alăptezi sau nu. Ești mamă, ca noi toate. Eu știu ce simți. Nu ești singură. Sunt Cristina Petcu, dula postpartum, consilier în lactație și tehnician nutriționist. Te invit să rămâi pe postpartum.ro să afli detalii despre această perioadă care nu este deloc ușoară, ba chiar aș putea spune că sunt provocări nebănuite. E un trimestru 4 despre care puțină lume vorbește. La mulți ani 9 mamelor, cu ocazia Săptămânii Mondiale a Alăptării.